Salutare toată lumea, sunt Foxy și astăzi voi face un episod puțin mai special. Da, ăsta e puțin mai special pentru că am pierdut tot, am spus. Și când spun tot, vreau să spun 1. Mapele 2. Skin-ul și din păcate am pierdut mapa pe care filmam. Și mai ales skin-ul. Dar nu vă temeți, pentru acest episod mă voi juca. Hopa, băiete, bă, ce-ai făcut? Sensitivity. Așa. Până în episodul următor eu voi reface tot, îmi voi reinstala NPC Master-ul, îmi voi lua înapoi skin-urile, poate îmi voi băga și niște moduri pentru o serie cu moduri. Asta depinde doar de voi. Dacă doriți sau nu. Dificultatea avem, dacă ați văzut în pasiunea de secundă în care mi-am filmat înapoi modul de vedere. Și na, asta va fi sezonul 2, din păcate. Sezonul 1, cred că am renunțat la el, din păcate. Pentru că mi-am pierdut tot. Și da, haide încă o dată să facem, vă rog frumos, să strângem 3 like-uri, măcar atâta pentru început. 3 sau peste 3 like-uri. Bă, nu știu sincer, dar mie îmi place aici. Parcă aici am vrea eu să-mi fac căsuța. Mă aranjez aici pe nisip. În care este cea mai dreaptă zonă, copacii să i-am drept în față. Hai că mă stabilesc aici. Bum. Crafting table ăsta. Nu am făcut mai multe bețe. Crafting table-ul momentan îl voi pune acolo. Am nevoie neapărat de asta. Și haide să facem. Nu mi se mișcă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Trebuie să fie în par. De fapt, lasă-l așa. Perfect. Și voi pune 2 sandstone-uri. Da, voi face 2 sandstone-uri. Asta e, mă. Cu 4 nisip faci 2 cu 4 nisip faci un sandstone. Că dacă am 11 nisip, n-ar trebui să pot face mai multe sandstone-uri? Adică, după logică. Ce mă gândesc? Trebuie să pot face mult mai mult. Bine, asta nu contează. Ce contează că am omorât oaia cu toporul? Măr! Mâncare! Foarte importantă. Să-i prind, pardon, chiar dacă... Am crezut că e iepure. Am văzut și am zis prima oară, asta e iepure. Iați, cam ceva. Aveam mizerie pe monitor. Bun, deci cum v-am spus, pentru episodul următor voi face înapoi tot. Skin și tot. Și cred că știu exact cum s-a întâmplat. După cum știți, înainte am avut problema aia cu telefonul. De nu puteam, frate, să-mi instalez niciun alt joc. Cum e la cu mașinile, de exemplu.
Frate, deci nu aveam loc. La un moment dat mi-am dat seama că pot să scad din cât de mult consumă fiecare joc și asta am făcut. Eu am redus din toate aplicațiile mele, din Mobizen, din tot, din absolut tot. Chiar și din Critical Ops. Mă bucur că nu mi-au șters la Critical Ops skin-urile. Dar cred că la Critical Ops e altceva, pentru că Critical Ops se poate juca numai în multiplayer. Asta se poate juca în single player sau în multiplayer dacă joci cu cineva. Dacă e cineva lângă tine în momentul respectiv. Iar eu, cum prostovan ce sunt, am sărit în apă. Ok? Aici. Și acum ia uitați cum se face aici. Am lăsat aici ca o scară, pentru că în caz că rămân iarăși fără lemn. Așa. Bun. Vedeți? Am rămas fără lemn. După aia fără scară. Pe jos cred că o să las nisip. Că e destul de interesant. Aici mere și sapling. Am zis sapling la umăr, din greșeală. Bun, deci haideți să vedem. Sunt doi copaci aici. Să tăiem pe amândoi. Așa. Nu lăsăm unul singur pe picioare să scăpăm. Pe trunchi. V-ați prins pe trunchi. Bun, iar aici mai e un copac. Respone așa. Așa. De fapt, știți ceva? Revin imediat ce mi-am terminat. Gata. Am terminat casa în sfârșit. Uitați-vă cât lemn am rămas și cât mi-a durat. Cât a durat, de fapt. Eu mai am nevoie de lemne. Deci, la momentul potrivit. Știu! Vin imediat. Da. Mai cheamă bunica mea la masă fix când e mai neimportantă chestia. Că pe bune. Pe bune, frate. Eu am mâncat la școală. Și am observat că m-am uitat la un video de Rafael. Și am observat că unii oameni chiar că urăsc școala. La finalul episodului de Escape the School, Riding School, la final el din greșeală a spus școală, închisoare. Cum? Și voi ați zis, da, chiar școala este o închisoare? Să mă risc. Mini-zombie nu e bine. E cel mai enervant. Dă o grămadă de discă. Cum să nu-mi bubui. Bine, scheleții nu trebuie să le atrag atenție deloc. Rețineți lume. Au, niciodată nu-i bine. Ne atrageți atenția scheleților. Vedeți. Da? Să vă dai, Colinda?
Unde? Că nu-i Crăciunul. Nu e nimeni. Little spider. Unde ești, mă? Bă, schelete afurisit, unde ești? Aici erai. Lume, deci cam asta a fost și episodul de azi. Mulțumesc că m-ați vizualizat și ne vedem. La revedere!